Hai că l-avem pe James Bond, trage cu pistolul, merge cu mașina, împușcă, sare, se bate cu avioane, cu mașini, are gagici. Ce e 101? Nu știu ce înseamnă, se duce la discotecă, la teatru, la... Ce se duce? La cinema. Oh, wow, casino, frumos. Ce, a luat un telefon second hand, vorbește cu una sau cu unul, nu știu ce, deci de securitate, se aruncă de sus, nu poate să intre și el normal, nu poate să intre și el să plătească. Nu, trebuie să se bată cu toți ăștia, toate slugile, se bată cu toate slugile. Arată de parcă are 55 de ani. Împinge pe unul, trage, îl bate, îi dă pumni. Numai bătaie și adrenalină, dar nu știu de ce face toate chestiile astea. După macarale, sare de pe un bloc pe altul, primește pumni în gură, picioare. Se duce la bal mascat. Unde e asta? În munți. Ce e asta? Dumnezeule, joacă biliard, îi împinge, îi bate, fură mașini, îi joacă Grand Theft Auto. Asta e a lui sau a furat ciordito? Ok, merge, fără carnet, presupun. Ce nu suntem proști? Intră prin piață, facem cumpărăturile, mergem cu mașina de gunoi, le dă ce? Se duce în office, îi bate și pe aia din office. Pe toți la smardoială. Explozii, dă cu biciu în ei, cu mitraliera, cu uziu, sare pe... Doamne, Dumnezeule mare, Mission Impossible, n-are nimic. Fură gipane, se aruncă, ce că câștigă. Ce? Câștigă numărul 7. Ce s-a întâmplat cu 1, 2, 3, 4, 5 și 6? Toți au crăpat. Asta e. Cumpăr acum 24 de ore Early Access. Bagă, apasă. Hai să urmărim ce se va întâmpla.